Că din nou se întâmplă acum. Este o ediție absolut specială, în sensul în care, ca de foarte multe ori în ultimii 22 de ani, când este emisiunea asta pe diverse posturi de televiziune, începând cu TVR2, în 1999 s-a lansat, spun asta așa din când în când ca să nu uite lumea că e cel mai vechi brand dintre toate talkshow-urile din România de azi. Nu Ciutacu, nu Gâdea, nu, nu. Se întâmplă acum, este cel mai vechi brand, 22 de ani. Mai are puțin și face 22 de ani. Oameni buni, ca în multe alte ediții, ediția de azi vă stă la dispoziție. Aveți telefoanele afișate? Da. Aveți telefon acasă? Da. Vreți să vorbiți necenzurat? E singura emisiune unde este necenzurat. Nu trebuie să dai e-mail, să te verifice aia de la personal, să vadă dacă spui ce vrea Gâdea, dacă vrei ce vrea Ciutacu, ce vrea... Nu, aici spui ce vrei tu, române. Efectiv ce vrei. Dacă înjurătura e prea dură... Oprim sunetul în fracțiunea de secundă imediat următoare începerii înjurăturii. Oameni buni, o să vă rog ca fix ce am scris pe banda roșie să fie subiectele pe care dumneavoastră să le abordați. Vreau să discutăm așa, liber, să ne audă guvernanții, să ne audă parlamentarii, să ne audă cine vrea să audă poporul. Mă rog, e prea mult spus că nu e asta poporul. Poporul care se uită, partea de popor care se uită la emisiunea asta. Să ne audă discutând despre... pensii, salarii, că e un subiect foarte tare al săptămânii care se încheie, și despre, vaccinare. Hai că numai cu AstraZeneca și... Nu. Vaccinare în general, trăire. Ce se întâmplă cu noi, cu voi, cu mine, cu familiile, cu prietenii, cu rudele, cu vecinii, cu... Ce se întâmplă cu traiul nostru în valul 3? Pentru că una dintre știri spune așa. Și atenție, nu o să o ilustrez cu informații din România ca să nu panichez. O să vă arătăm informații de la vecinii și prietenii noștri unguri, din Republica Ungară, din Ungaria. Oameni buni, la ei s-a ajuns, o să vedeți, nu da încă știrea, o să vedeți unde s-a ajuns în spitalele din Ungaria. La o dramă pe care niciun medic de pe planetă nu și-ar dori să o trăiască în viața lui profesională. O să vedeți imediat despre ce e vorba. Repet, telefoanele, numerele de telefon sunt afișate. Mă întorc la camera 3 ca să dăm știrea 2. Știrea 2 o vedeți deja. O vedeți deja. Este știrea originală. Las-o așa. Asta este știrea originală din presa maghiară. Spitalele din Ungaria au ajuns în situația în care medicii, echipele medicale aleg pe cine tratează. Repet. O să vedeți și în limba română, dar las-o așa un pic. Stimați telespectatori, la vecinii noștri unguri, medicii au ajuns să aleagă, după cum vedeți în știre, pe cine bagă în ATI și pe cine nu. De ce? Pentru că spitalele sunt sufocate de numărul mare al cazurilor de infectați COVID. Dăm și știrea din România, traducerea acestei știri preluată în presa română. Medicii din mai multe spitale din Ungaria susțin că au ajuns să aleagă ce pacienți cu COVID-19 internează la terapie intensivă din lipsă de locuri. Atenție, vârsta medie a pacienților în Ungaria, ca și în România, o să auziți în puține minute, o să avem o invitată de marcă, situația este fix la fel și în România. Sunt 6 județe, ieri erau, pardon, nu știu azi, erau 6 județe în care... Hai că nu mai dau eu acum date. O să avem date la zi. Cert este că la noi, numărul de cazuri face ca ATI-urile să devină din ce în ce mai sufocate. Nu vreau să panichez, nu vreau să induc, cum să zic, stări de spirit în mentalul colectiv. Nu. Vreau doar să informez. Meseria mea, și așa ar trebui să fie pentru toți cei care fac gazetărie cu pretenții, este în mare parte să informăm. Că avem și opinii, da. Se spune că suntem formatori de opinie. 90% dintre noi nu merităm. Nu merităm titulatura de formator de opinie pentru că 90% dintre noi n-avem nici o treabă deontologic vorbind, profesional vorbind, cu meseria de gazetar. Atenție ce vă spun, că așa este. Discutam astăzi cu unul dintre oamenii foarte importanți, în opinia mea, în țărișoara aceasta, și spunea, și domnia sa, spuneam și eu, fix același lucru. Presa este, din păcate, un vector de vinovăție pentru situația în care se află țara și mai ales populația. Repet, presa este un vector de vinovăție, unul dintre vinovații pentru situația în care ne aflăm. De ce?
din vari motive. Întrebați câți gazetari au eleganța, sinceritatea și tăria, puterea să recunoască public faptul că avem o vinovăție de care ne este frică să ne apropiem cu gândul, da, păi cu vorba. Bine, o să deschidem telefoanele, le-am deschis, avem oamenii, sunt deja grămadă pe telefoane și era și normal să fie așa când e singura emisiune B1, e singura televiziune care necenzurat lasă oamenii să vorbească. Vă mai spun că s-a descoperit o proteină, o să discutăm mai târziu în emisiune, atenție ca să vă sunați prietenii. S-a descoperit o proteină, australienii, în Canberra. Știți că este un orășel foarte mic care se cheamă Canberra și care este de fapt capitala Australiei. Nu Melbourne, nu Sydney. Capitala Australiei se numește Canberra. Acolo, la universitate, s-a găsit, au descoperit minunația de acolo, cercetătorii, o proteină care vindecă astmul. Wow! Vindecă astmul! Știți copila și ea săracii care stau cu... Da? E, se pare că australienii le-a dat de leac. Bolile autoimune. Câți oameni necăjiți suferă de boli autoimune. Și alergii multe. O să discutăm și despre asta. Bine. Bună ziua, sunteți în direct. Alo? Alo? Da. Cine bună ziua, domnul Barbu. O secundă. Așa. Ioane, ești în direct din București, te ascult. Din București. București. Nu ești din București, iartă-mă. Nu, e Mihai din Craiova, eu știu cu ce am vorbit. Iartă-mă, Mihai, așa mi s-a spus în cască, așa am înțeles. Mă iert, aveți Paștele, vă costă un miel. Gata, să treci pe la mine, treci pe la mine pe Calea Victoriei, dacă îmi spui cu o zi, două înainte, mă prezint cu mielul. Gata, domn Barbu, gata, trec pe la dumneavoastră. Domn Barbu, ați anticipat ce am vrut eu să spun vis-a-vis de presă și în mod deosebit de televiziuni. Înainte, în 90, după 90 imediat, era acest dicton, a zmințit poporul cu televizorul, acum s-a transformat în derutați poporul cu televizorul. Și ca să fiu mai concret, în momentul în care în diferite emisiuni sau la diferite posturi sunt invitați doctori care nu sunt de specialitate și nu au decât un scop de a deruta sau un scop pur particular, e foarte grav. Adică ca și eu te duci și ai o problemă de ortopedie și întreb cardiologul. Este o chestie care mi se pare total deplasată. Bun, ok. Acum, faptul că unii dintre noi, puțin la număr, reușim să înțelegem care ne este partea de vină, acum nu face să... Chiar nu ne judeca atât de grav. Dar spun... Eu vă spun ce am simțit Mihai, și ce Mihai, văd în jurul Mihai, da, hai, acum, ai da. Dreptate, Mihăiță, ai dreptate. Dar da. să știi, că așa cum suntem, cei din presă, mulți dintre noi suntem alături de voi în sensul informării corecte și la timp. Foarte mulți am rămas alături de voi. Sunt de acord, majoritatea medicilor care intervin la dumneavoastră sunt medici de... Nu, vă vorbesc la modul general, nu mă refer numai la postul pe unul. Sunt medici care sunt în specialitate. Cum să zic eu, ce spun de dâns și te ascult că este firesc. Este firesc și în momentul în care situația e atât de dificilă, atât de alarmantă, că trebuie să o considerăm că e alarmantă, mi se pare că unii din bună cuvință ar trebui să stea acasă. Mihai, să spunem că e frumos cum ți se pare. Fii atent, două întrebări rapid. Oameni buni, înainte să-l întreb pe Mihai de la Craiova, să-i pun două întrebări. Aceasta este știrea preluată din presa australiană. Cercetătorii din Canberra, de la Universitatea de Stat Australiană, zic că au descoperit, după cum vedeți pe ecran, o proteină care poate stopa reacțiile alergice, care poate vindeca sau poate scăpa omenirea de drama numită astm și de boli autoimune. Aceasta este știrea din presa australiană. Mihai, te întreb așa, cum vezi tu? Este formidabil. E important să ascultăm oamenii de știință, nu oamenii care fac valuri de dragul de a atrage electorat. Bravo, bravo, prieten drag. Fii atent, întrebare. Cum ți se pare scandalul ăsta cu vaccinările și cu implicarea unui ministru important, ministrul sănătății, și implicarea premierului care, atenție Mihai, a anunțat că va sesiza, cred că e prima oară, nu mi-aduc aminte, ca un premier
să se ducă la DICOT, adică la procurorii aia cu combaterea terorismului și crimei organizate, și să-și reclame un membru al cabinetului. Este o chestie, cum să vă spun eu, care lasă un gust amar pentru acest guvern și nu duce decât la pierderea încrederii populației. Și asta nu e bine, nu este bine, nu e bine. Mai bine întâi încerci să lămurești lucrurile în familie, după când vezi că ai în jurul tău atâția dușmani, atâția sceptici, adică stai așa, care... Mihai, ce zici tu? Că trebuia dosarul ăsta al datelor făcute publice în mod ilegal, trebuia ținut sub în casă, adică scandalul să fie sub preș? De ce? Adică de ce l-acuz pe, de exemplu? Nu neapărat sub preș. Eu vreau să spun, mă refer în primul rând ce efect va avea asupra populației. Aici vreau să spun. Da, da, tu dacă fii atent. No, ultima întrebare. Dacă tu erai prim-ministru și te informa, corpul tău de control, te informa, domnule prim-ministru Mihai, noi am sezizat faptul că, fii atent la ce spun acum Mihai, că încep să dau un pic din casă pentru tine. Oltenii sunt băieți deștepți, înțeleg printre rânduri. Fii atent, ce informații am eu, așa cât de cât cred eu, corecte. S-au pus în circulație, nu, s-a încercat accesarea unei baze secrete de date, din afara țării, de către fratele unui consilier al Ministrului Sănătății. Prieten drag, repet, dacă e adevărat, la nivel de informație ce am eu, unul dintre consilierii Ministrului Sănătății i-a cerut lui Frasu din Germania sau nu știu de unde dracu de pe planetă să acceseze în mod ilegal baza de date privind vaccinarea unor cadre cu activitate, nu știu cum să spun, neapărat secretă. Da, înțelegi ce spun? Baza de date... Ce făceai, Mihai? Da. Ce făceai tu? Te întreb eu, ce făceai tu dacă erai prim-ministru și aflai ce-ți spun eu? Plecând de la premisa că... Păi, ca să fiu mai direct, îl dădeam afară și cu asta basta. Păi nu poți să-l dai afară. De ce? Că face parte din alt partid, nu știu. Ai văzut că ești oltean deștept, cum ți-am spus? Cum îți spusei? Ești oltean deștept. Nu poți să-l dai afară, că dacă îl dai afară, vine șeful lui și spune, bă, dacă mi l-ai dat pe ăsta afară, plecăm toți. Da. Înțelegi? Ca să vezi, Mihaiță, Mihai, mă bucur foarte tare că ai acceptat să avem dialogul ăsta, ca să vezi cât e de grea guvernarea, că nu e lăptoare la ureche. Este foarte grea, mai ales în momentul în care n-ajung la un numitor comun și nu știu de ce au ajuns acolo, adică nu înțeleg că au ajuns ca să mai guverneze și următorii patru, că dacă vor guverna așa, s-ar putea să n-apuce nici patru. Bă, sper să te audă ăștia. Bravo, bă, bravo, băi, Mihaiță. Așa, așa ar trebui să gândim toți. Bravo, mă, Mihai. Ne ducem acolo să guvernăm, nu pentru o zi, două, trei, să ne facem neamurile mari. Evident, da. Bravo, mă. Mersi mult de tot. Următorul telefon. Ioane, salut. Acum venim la tine în București. Alo. Să trăiți, domnul Barbu, să vrea Dumnezeu sănătate. La toată lumea. Am 80... Mai zi o dată, Ioane, ce vârstă ai, că s-a pierdut sunet. 82 de ani. Mulți înainte. Ioane, am o rugăminte mare. Oprește sonorul televizorului. Dă-l pe mute. L-ai oprit? Am oprit. Acum ne auzim bine la telefon. Zi, da. Te ascult cu drag. Domnul Barbu, da. Înainte să încep, vă avertizez că am o bombă termonucleară, termonucleară. Ia, bag-o, Ionică. Vă rog frumos să nu-mi închideți telefonul. Dacă vorbești frumos și nu înjuri rău. Nu. Am înjurat 22 de ani până în ziua de azi. Astăzi nu. Azi vorbesc că am cu cine. Te ascult cu drag. 22 de ani de când sunt la pensie și îi număr CCR-ul, Iohannis, Parlament, Guvern, Miliție, Poliție, adică... Corect, așa. Toți. Care-i baiul? Zi repede, Ionică, că nu putem sta o jumătate de oră. Zi repede, care-i baiul? O secundă, că am și îmbătrânit, am început să și uit. La 82 de ani mai uităm. Ies la pensie cu dosarul 1641. Nu, Ioane, te rog frumos. Nu, fii atent. Nu te las, să spun de ce. Că dacă te-aș lăsa să discutăm un dosar de pensie, toată lumea... Nu, păi să știți de pe ce e vorba. Nu. Păi să vă bag în temă.
Nu, te rog eu frumos, nu vreau să discut cazuri particulare, nu te supăra. Ah, gata, mi-ați băgat pumnul în gură. Nu. Să știți că... Nu. Nu ne mai înțelegem. Neonică... Păi spune, să vă spun, domnule, 22 de ani și când găsesc un om să mă ajute, îmi dați cu piciorul. Închideți-i telefonul. Îmi pare rău. Are 82 de ani, să-i dea Dumnezeu și măicuța Domnului sănătate, dar nu pot să-mi calc peste principiile emisiunii. Cât de drag mi-ar fi. Știu, acum mă înjură sau e supărat sau zice nu mă mai uit să-l ia dracu pe barbu cu emisiunea lui cu tot. Oameni buni, mai bine așa să mă ierte ce ne au și nu fac rabat de la ceea ce are una dintre norme această emisiune. Nu discutăm cazuri particulare pentru că dacă l-aș fi ascultat pe Nea Ionică din București la 82 de ani, toate telefoanele erau așa. Domnul Barbu, mie decizia de pensie nu mi-e bună, mie nu mi-au recalculat pensia și așa mai departe. Îmi pare rău, Nea Ioane, poți să te superi, n-ai motiv să te superi. Merge mai departe, bună ziua! În Alba Iulia Coralia, ești în direct. Bună ziua! Bună ziua! Pensii? Păi eu aș vrea să nu crească pensiile cu 40%, pentru că o pensie mică crește cu 300 și una mare crește cu dublu pensiei, deci numai compensația va fi dublu unei pensii actuale. Eu aș mai vrea ca și salariile din privat să suporte niște majorări serioase, că toți suntem în epoca absurdului, nu? Și aș mai vrea ceva, să o văd pe doamna Violeta Alexandru din noul minister, nu neapărat ministru. Am apreciat foarte multe dintre lucrurile pe care ar fi dorit să le facă. Mi-ar plăcea să le văd puse în aplicare. Constante, Coralia, ești penelistă? Ești membru PNL? Nu, am fost altfel de membru, am fost prieteni, colegi cândva împreună. A spune o întrebare. De ce unii care au furat de la stat 10 de milioane de euro au făcut un pic de pușcărie, alții care poate că au furat de la privat, au făcut foarte multă și au toate drepturile tăiate? Când se va face? Dacă îți răspund, Coralia, dacă îți răspund sincer la întrebarea asta, care este o întrebare și legitimă și deținută morală, dacă îți răspund la întrebare, îmi pierd emisiunea. Mă iau ăștia cu duba din față de aici, aha, de pe Calea Victoriei. Păi vin cu dumneavoastră și stăm de poveste acolo, poate punem de o afacere serioasă politică. Coralia, eu am crezut că e poveste asta. Eu am tot spus-o pe asta, bă, nu pot să răspund la întrebare că vine cea și mă iau cu duba de pe Calea Victoriei. Da, de unde? Da. Fii atentă! Pe ăla, cum îl cheamă Alexandre pe ăla de la Craiova, mă, pe care l-a luat cu duba de la noi? Ah, cum îl cheamă, băi, regia? Nu, mă, de la noi, mă, de aici, de la B1. Băi, cum îl cheamă, mă, ăla care și-a pus tablourile în cimitir și în pereți? Vâlcov, mă, Darius! Coralia, hai. Pe Darius Vâlcov l-a luat duba, dar cilișa după trotuar, adică nu-i nicio glumă. Da? L-au așteptat băieții și i-a spus, prietene, da, știi care e diferența între dubă și tine? El a spus nu. Duba merge cu benzină, tu mergi cu duba. Nu. Pe dumneata te poate lua de ce? Pentru că îți pui un punct de vedere, iar alții care sabotează niște legi, nu găsesc nimic. Păi cu asta de ce nu ia duba, domnule? Zi-mi cum ți se pare cu vaccinarea, campania, scandalul cu AstraZeneca. Nu sunt în domeniu, dar în orice vaccinare, din totdeauna, un proces infirm, au fost victime, raportat la marele număr de salvați. Niciodată nu se știe. Poate pe trotuar și indică... Înainte să-ți... Fii atentă, Coralia, înainte să-ți închid telefonul și să-ți mulțumesc că ne-ai sunat, vreau să fiu, dacă vrei să răspunzi, vreau să fiu informat, nu eu, cei de acasă... Mă rog, ce meserie ai avut? Ce ai practicat în viața ta? Am fost o funcționară obscură. Sunt o ardeleancă, un pic de la țară, un pic mai proastă, un pic mai... În fine. Să-ți dea Dumnezeu sănătate. A fost o încântare. A fost o încântare. Mersi mult. Din Alba Iulia, Coralia, a fost cu voi. Ștefane, salut, ești în direct la București. Să trăiți, domnul Barbu, de 20 de ani v-am auzit în direct. Foarte tare. Așa. Foarte deci... tare. Aș, de când lucrați pe la OTV, ceva de genul. Da, tata, dar de ce? Ne e rușine? Cum adică să nu se poate spune? Face parte din biografia mea. Așa. Deci, o singură paranteză, 10 zi aceștia aș aduna, din punctul meu de vedere, în frunte cu tine și cu încă câțiva, dar nu dau nume, care sunt într-adevăr, care ce? Sunt corecte. Și ce ai face cu ei?
M-aș face mogul de televiziune. N-am auzit ce ai spus. M-aș face influenceri, mult mai mult decât trebuie. Influenceri? Mult mai mult. Pe ce? Pe online? Nu online, nu, pe televizor. Păi, în primul rând, pe online n-am cum, că eu am un telefon care merge cu aburi. Dacă nu-i bag două de-astea de cărbun pe zi, nu pleacă. Auzi, să spun ceva, Ștefan. Influencer, în principiu, nu avem dreptul moral să fim niciunul. De ce? E adevărat. Niciunul nu avem dreptul. Restul sunt absolut vrăjeli în varză, cum se spune la periferie. Niște vrăjeli în varză. Acum, mă uitam la Zmigăl ăla mică, nu știu cum îl cheamă. E unul care are 1.200.000.000 de followers. Smiley, nu Smiley, pardon, doamne iartă-mă, Smiley e cântărețul ăla. Cum îl cheamă? Shelly, bă, bravo! Marele influencer, înțeleg că a fost luat cu mascații și amendat, pentru că de influencer ce era, a făcut o petrecere cât toate zilele, sfidând orice normă și orice regulă privind lupta împotriva COVID. Păi când ești influencer, frate, când îți asumi că merg copiii după tine, ca după cântărețul din Hamelin... Băi, legenda cântărețului din Hamelin, da? Atenție mare, influencer Ștefane, este unul singur, ascultă-mă ce spun, prieten drag, este un singur influencer în opinia mea. Mântuitorul, ăla e singurul influencer, după părerea mea. Bine, da, e ok. Da? Mă referam tot în rest, este, repet, ce ți-am spus. Bine, zi-mi cum ți se pare, povestea, fii atent, întrebare, direct, cum ți se pare povestea cu cu interzicerea de a avea și pensie și salariu la stat, cum ți se pare? Mi se pare în regulă. De ce? Adică atâta... De ce? Pentru că eu am lucrarea TB la oficiul juridic prin 90. Foarte tare. Da, știu ce spun. Neghiră tot ce ăștia care au fost atunci. Știu ce se întâmpla. Vorbesc de TB unde am lucrat. Că nu sunt, n-am 20 de ani, am 55. Știu ce se întâmpla. Nu. Foarte frumos. Vrei să ai pensie, te duci în privat. Ai și pensie, ai și salarii. Bravo, tată, mersi mult de tot. Mergem la Botoșan. Cine? Gheorghe la Botoșan, ești în direct, sănătate. Alo? Da. Ești în direct, Gheorghe, la Botoșan și te ascult. Da. Am alt telefon. Bună, domnul Barbu. Bună ziua. Am o întrebare la dumneavoastră ca să vă... Primul lucru, Gheorghe, te rog eu frumos, prietene, spune-le de câte ori intră în direct să dea televizorul la zero, sonorul. Gheorghe, oprește sonorul televizorului. Da, l-am dat, acum asta. Așa, tăicuță, ca să ne putem înțelege și noi. Acum zi ce întrebare ai. Da. O să vă spun o chestie, domnul Barbu, de mult vreau să vă... În special cu pensiile. Știți cum era înainte? Eu am prins pensiile din 50, din 40, de 50. Era așa, cât erai specialist, cum erai în funcție, erai plătit după funcție și după gradul de pregătire a dumneitale. Când ieșeai la pensie, ieșeai ca cetățean al României. Deci, salariul de bază cu care ai fost... Am înțeles. Mersi mult de tot, Gheorghiță, să-ți dea Dumnezeu sănătate. Întrerup această convorbire pentru că nu duce nicăieri. Am spus-o și o repet. Sunt câteva reguli minimale, dar de la care nu mă abat. Una dintre ele, care îl vizează pe Gheorghe, este nivelul de înțelegere a subiectului pe care l-am pus în dezbatere. A lăsa o astfel de convorbire să continue înseamnă a tăia din timpul unora care cu adevărat participă la o dezbatere utilă. Bună ziua, Dumitre, ești în direct. În Spania, am înțeles. Da, bună ziua, v-am închis televizorul. E perfect, te ascult. Da, pensii. Pensionarii să nu uite că ei au muncit, părinților, bunicilor, au muncit la construirea acestei țări. Pensia pe care au câștigat-o și au dreptul la ea, se referă nu numai la banii care cotizează cei care muncesc acum, se referă și la valoarea celor construite în această țară. Adică, în pompos,
culegi mai târziu roadele din acest pom. Așa sunt pensionarii. Să nu le mai spună că nu au bani să le dea pensie, să nu spună că sunt bani, că nu cotizează, nu sunt cei care muncesc de ajuns ca să le plătească pensia, este o minciună. Spune... A doua la mână... Da, da. O secundă, oprește-te puțin, oprește-te un pic, te rog frumos, inginere, la sunet. Deși mie întoarcerea în platou un pic mai tare, să-l aud și eu pe om, că l-aud cam în beznă, așa. Da, iartă-mă, zi. Poți să continui, da? Da, da. Bun. A doua chestie, pensia, odată ce ai muncit 20, 30, 40 de ani, ai făcut diferența între mine și tine. Când ai ieșit la pensie, este... un decalaj clar între fiecare pensie, după care nu mai trebuie să fie... Dumitre, spune-mi așa, te rog frumos. Hai că te întreb și eu câteva lucruri, dacă vrei să-mi răspunzi. De câți ani ești în Spania? 20 aproape. Care-i diferența, zi-mi repede, repede, fără să te gândești așa, după starea ta de spirit, după mintea ta, care sunt primele două mari diferențe între Spania și România la capitolul nivel de trai și viață în general? Da, pot să fac un raport 1-3, ceva de genul. În ce sens? Pe ce te bazezi, adică? La aproape toate. La? La aproape toate. Sănătate, nivel de trai și, în fin. Întrebare. Următoarea. Dumitre, e mai bun și mai valoros poporul spaniol de trăiește de 3 ori mai bine și câștigă de 3 ori mai bine decât noi? Nu, nu pot să spun asta. Poporul spaniol este un popor deschis, cal ca și noi, românii, numai că ei folosesc capetele deștepte care fac și promovează lucruri bune pentru popor. Care e principala problemă pe care o vezi tu? Au fost dați la o parte profesioniștii și cei care gândesc într-adevăr să facă lucruri bune pentru popor. 30 de ani de distrugere. Care e principala problema României? Asta? Au fost dați la o parte profesioniștii? Problema României e, se repetă istoria de la Fanarios încoace, unde toate se fac numai cu pile, cu relații, cu bani prinși, cu mită, cu tot. Asta este un putregai. Să-ți dea Dumnezeu sănătate. Băi, interesantă, oameni buni, nu vi se pare interesantă vocea poporului necenzurată? Nu vi se pare interesantă? Ați mai auzit undeva astfel de puncte de vedere? A sunat din Spania mitică să ne spună ce l-ați auzit că a spus. Ha? Nu vi se pare interesant? E, unul ca el mă ține pe mine, metaforic vorbind, profesional vorbind, mă ține în viață. Pe mine, Tudor Barbu și emisiunea mea. Astfel de oameni, astfel de telefoane, astfel de puncte de vedere. Este minunat să faci emisiunea asta într-o televiziune care îți permite să faci emisiunea asta și să-l auzi pe Dumitru din Spania spunând minunățiile pe care le-a spus. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că am norocul să fac astfel de legături între Dumitru din Spania și cei de acasă care se uită la emisiune. În Telorman, Marinel, ești în direct. Să trăiască domnul Barbu! Hai noroc! Domnul Barbu, în legătură cu pensiile, sincer să fiu, eu ce să vă spun, niciodată n-am să fiu de acord, ai muncit o viață la stat, predai postul de inginer, de director, de ce ești acolo și lei tu înapoi ca și civil, ca și pensionar, ca și ce. Deci cunosc foarte bine, nu mă întrebați prea multe. Nu te întreb nimic. Îmi este frică să vorbesc. Dar de ce ți-e frică, Marinele, dar nu e o țară liberă, de ce ți-e frică? Păi, domnul meu, care liberă, că așa cum a spus că vine și mă ia jandarmii de la dumneavoastră, am 5 milioane de subiecte să le vorbesc. Mi-e frică, nu zâmbiți, că mi-e frică. După ce, deci, după primele, fii atent, Marinele, după primele câte te leagă din alea 5 milioane? Dacă eu spun acum 3 cuvinte, poate acum vine la poartă și mai am. Corect. Bă, țara deci e liberă. Deci cunosc foarte bine situații din Ministerul Apărării Naționale, au ieșit la pensie colonel, general, colonel, minister, dar ce a fost și s-a angajat director el în aceeași funcție. Nu este posibil tu să ieși la pensie de undeva și să te angajezi tot la stat. Du-te, tată, la privat, fă-ți viața, fă ce vrei. Nu la stat. Cunosc că au ieșit jandar la pensie, sunt șofer, nu vorbesc. Gata, am tăcut, pentru că își dă seama ce vreau să spun,
De jandar să ieși la pensie, să te angajezi la stat, dar dacă vă spun pe auzi, mine, bă-nchina... Marinele, stai la curte? Marinele, stai la curte sau la bloc? La curte stau și mă duc ia să ești, atent, ia ieși cu telefonul acum în curte și uite-te peste țambre, uite-te pe stradă, dacă nu vezi o dubă mare albastră cu girofar albastru. Văd aici, după geam, nu e nimic, nu e nimic. Deci eu să vă spun, aș vrea o emisiune în direct. Am căutat și caut toate fiorurile astea parlamentare aici. Din județ. Uite, fii atent, Marinele, fii atent. Marinel, stai un pic. Vreau să spun ceva, stimați telespectatori. Vedeți cât de nedreaptă este o parte a presei când se leagă de teleormăneni și îi blamează doar pentru că Dragnea e de acolo, doar pentru că Vasilica era de acolo, doar pentru... Vedeți, ascultați-l pe Marinel și vă dați seama câtă nedreptate s-a făcut minunatului popor teleormănean. Ascultați-l pe băiatul ăsta. Păi care... ce a făcut Dragnea pentru Tellerman? Nimic. Ești răutăcios, cum n-a făcut nimic? Păi haideți să comparăm ce a făcut Bog la Cluj. Am și puțină școală, să știți. Ce a făcut Bog la Cluj și ce a făcut Tellerman și Dăncilă și ăla și ăla în Tellerman. Suntem cel mai sărac județ din țară. Deci județul Tellerman e cel mai sărac județ din țară. Spune-mi, te rog deci frumos, ultima întrebare. Nu pot să nu profit de tine când văd cât de isteți și și sincer ești. Cum ți se pare povestea asta? Cât poți să vorbești? Cât poți să spui? Povestea asta cu scandalul vaccinării, listele, scandalul ăsta cu Ministerul Sănătății și primul ministru. Ce să vă spun, domnul Barbu? Părerea ta, ce să-mi spui? Să vaccinează pe sumână cine vrea și cine poate. Mulțumesc foarte mult, Maria, la Piatra Neamț, ești în direct. Da, sunt în direct. Credeam că puneți publicitatea. Fii atentă ce fac, Maria. Da. E, pentru că ai crezut că suntem oameni neserioși și punem publicitatea. Nu. Te rog, fiat, nu, stai un pic. Stai un pic. Te rog mult de tot. Te rog mult, Maria, dar te rog mult. Rămâi 2-3 minute la telefon, nu închide. Nu închid. Luăm publicitate și mă întorc, îți promit, mă întorc la tine. Și în timp ce vorbim cu tine, Maria, o să o sunăm și pe Beatrice Mahler, ca tu, Maria, să poți vorbi direct cu Beatrice Mahler, să-i pui o întrebare ce vrei tu legată de pandemie, de vaccinare, da? Accepți? Da, sigur că da. Și așa facem. Și pune și dumneavoastră o întrebare despre... Da, despre după publicitate discutăm noi doi, iar ție cadou, pentru că stai pe publicitate cu noi, o întrebare moca, gratis, către doamna Beatrice Mahler, șefa Institutului NASTA București. Revenim imediat, oameni buni. Dumnezeu sănătate. Revenim imediat la Piatra Neamț. Ne-am întors, stimați telespectatori, îi mulțumim Mariei, ești în direct, te ascult, Maria. Vă aud, bună ziua. Vreau să vă... M-a auzit, da? Da, te aude toată România, Mărie. Da, vreau să vă pun o întrebare întâi. Dumneavoastră știați că în România sunt 250.000 de persoane cu vârsta peste 110 ani? Nu există așa ceva. Vedeți? Vă spun eu. Am auzit-o pe doamna ministru Turcan la un post de televiziune care a spus că are de recalculat dosare la 250.000 de persoane, dosare vechi, știți, din alea vechi, a spus dumneavoastră, cu șină, care sunt vechi de peste 50 de ani, dosarele. Dacă persoanele respective au ieșit la pensie de 60 de ani, să spunem, și cu 50 de ani de când sunt dosarele... Da, ai dreptate. Hai să... Uite, fii atentă, Măriucă. Da, am o rugăminte la tine. Da. Să fii, putem să fim iertători? Suntem în postul, suntem în postul Paștelui. E o glumă. Bun, e o bravo. Glumă. Merge mai departe. Zi. Da. Spune, Maria, fii atentă, vreau să-mi răspund la două întrebări. Spune-ți. Între timp, colegii mei o să o sune pe doamna Mahler. Fii atentă. Prima întrebare. Cum ți se pare ție, așa, a fost o scurtă, foarte scurtă analiză, propunerea aceleiași doamne ministru Turcan cu să aleagă lumea ori la pensie, ori salariul la stat, să nu le aibă pe amândouă. Cum ți se pare? Nu, știți la ce mă gândeam eu? Dacă acea persoană este ieșită la pensie în jur de vârsta de 60 de ani și țara ar avea bani de unde să le dea, nu are. Poate să lucreze și la stat. Nu are, Mărie, nu are. Țara nu are. La 40 de ani este la pensie și...
vrea să mai lucreze și din nou la stat. Nu, mi se pare... Știți cum mi se pare o chestie de... Păi o să plece toți ăștia... Ascultă-mă puțin. În afară de primarii, președintele României și ăștia parlamentarii, restul toți, în interne, în apărare, pe unde, Doamne iartă-mă, sunt, o să aleagă. Nu-i mai lasă. Da. Da. Ok. Și a doua întrebare, Măriuca. Da. Spune. O avem pe doamna Mahler? Sărut mâna, doamna Mahler. Bună ziua. Vă rog mult să rămâneți un minut lângă noi. Avem în linie, în direct din Piatra Neamț, o minunată femeie pe nume Maria. I-am promis, sper să acceptați, de fapt, cunoscându-vă bine, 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 doamna Mahler, o să acceptați sigur că sunteți o doamnă. Să vă pună o întrebare, așa, un cetățean oarecare are privilegiu prin intermediul emisiunii mele să vorbească cu șefa Institutului NASTA la București și să vă pună o întrebare legată de povestea asta cu pandemia, cu vaccinarea. Acceptați? Sigur că da. Mulțumesc mult. Marie, fii atentă. Deci, doamna director de la Institutul NASTA a acceptat. Acum te întreb pe tine așa, Marie. Cum vezi tu povestea asta cu vaccinarea, cu ăsta, cu vaccinul care a fost un pic oprit, că, vezi, doamne, s-a murit din cauza lui sau chiar s-a murit din cauza lui, nu știm încă ce s-a întâmplat. Cum vezi tu povestea asta? Știți cum totul cu vaccinul de asta, totul este nou pentru noi, absolut totul este nou. Și totul este într-o cercetare, eu asta văd. Și că s-a mai murit pe aici, pe acolo, eu știu, poate au avut și alte boli, au avut... Dar sunt persoane care s-au vaccinat și nu au putut nimic, au avut ceva mai rău. Milioane. Da, exact, și nu au putut nimic. Eu nu m-am vaccinat încă, am vârsta de 70 de ani, m-a sunat până la doctor de familie și m-a întrebat dacă vreau să mă programeze pentru vaccin. Eu i-am spus că mai aștept un pic, așa cum m-am păzit până acum, cu mască, cu măguș, cu spălat, cu toate alea, mă aștept și de acum înainte un pic, să văd cum mai sunt. Mulțumesc mult, fii atentă, îți mulțumesc și pentru analiză, îți mulțumesc și pentru sinceritate, pentru că urma să te întreb dacă te-ai vaccinat, dar mi-ai luat înainte și ai fost corectă și sinceră. Vreau să întreb pe doamna doctor. Asta vreau să-ți propun. Întreabă-o pe Beatrice, ce crezi tu că ai vrea să afli direct din gura ei? Da, eu vreau să întreb și ce sunt de medicamentele care le iau. Doamna doctor, bună ziua! Este o onoare pentru mine să pot să vorbesc cu dumneavoastră. Vroiam să vă spun că eu iau medicamente printre care Veselduie, Pentoxi, Endolex și Aspenter. Cum trebuie să procedez ca să pot să mă vaccinez? Pentru că au tot felul de variante. Bună întrebare! Înainte să răspunzi, Beatrice, vreau să le spun celor de la CNA. Sper că înțelege și CNA-ul, chiar dacă mulți dintre oamenii de acolo n-au făcut în viața lor o emisiune live, că n-aveam cum să o cenzurez. Numele de medicamente, în general, nu prea e voie să le spui pe post. Nu trebuia să spun. Nu prea aveai voie să le spui pe post. Acum, faptul fiind consumat, Beatrice, te ascult. În primul rând, îi mulțumesc, doamne, pentru întrebare și pot să-i spun că medicația pe care o ia dânsa este o medicație care acționează în general la nivelul vaselor, de o parte, și pe de altă parte e și o medicație care o protejează împotriva formării unor trombi, exact discuția care este în aceste zile. Nu are nicio contraindicație, din ce cunoaștem până în acest moment, nu are nicio contraindicație de a face vaccinul, oricare dintre cele trei, cu atât mai mult cu cât unul din medicamentele pe care le folosește are protecție împotriva unei exacta dispute care este acum sau a analizei care se realizează în acest moment dacă există suspiciunea de formare de cheaguri în sânge după administrarea vaccinului sau a fost doar o întâmplare care poate să fie prezentă la persoanele care foarte tare. Ești mulțumită de răspuns, Măriucă, da? Acolo. Mersi frumos, Marie. Mersi mult de tot. Mai așteaptă, sunt oameni care așteaptă să intre și ei în direct, dar nu înainte de a discuta. Beatrice, îți mulțumesc mult. Îți mulțumesc mult că ai fost, ca de obicei, o elegantă și ai înțeles nevoia de cunoaștere și de lămurire a Măriei. E important să răspundem noi, medici, întrebărilor directe ale familiilor care cred că au nevoie de noi și mă bucur să pot oferi asta în orice moment. Bun. Vreau să fac așa, împreună cu Beatrice Mahler, nu vreau să o implic, adică nu va fi implicată într-o corectură a unei știri de presă. Nu are nici căderea, nu vreau nici să o încair cu nimeni, dar vreau să comentăm știrea care este senzațională. Atenție!
Știrea în România, din punctul meu de vedere, este greșită. Presa română, și îmi pare rău pentru colegii de la Ager Press, că de acolo s-a pornit cu greșeală, dă, în primul rând, prietene, dă știrea 5. Haide, în locul meu, dă știrea 5, în dreapta lui Beatrice. Oameni buni, un studiu britanic, bagă-mi și mie în plasmă știrea 5, asta e știrea românească, zice așa, pacienții, mare atenție, o să-l avem în paralel cu Beatrice Mahler, o să-l avem și pe Cezar Irimia, președintele Asociațiilor Bolnavilor de Cancer din România. Dar știrea în România a ajuns așa. Pacienții cu cancer mai puțin protejați după vaccinul anti-COVID-19. Este o dezinformare. Repet, îmi pare rău pentru cei de la Hot News. Este o sursă pe care o citesc frecvent. Aici este, nu, iartă-mă, nu e o dezinformare. Este o informare greșită. Este parțial, foarte parțial adevărată, dar este greșită. Acum dați-mi știrea 5.1 ca să vedeți realitatea. Realitatea este următoarea. Delaying second Pfizer-BioNTech, adică delaying înseamnă a întârzia, în limba engleză, l-am tradus cât am putut de corect, a doua doză, adică rapelul Pfizer-BioNTech, doza de rapel, poate pentru cei bolnavi de cancer să dea o imunitate insuficientă. Repet, știrea originală pe care o să o rog, pe care știrea o să o rog pe Beatrice să o și comenteze, este foarte important. Dăm și, acum dați-mi și, prieteni, dăm și 5-2 ca să vă arăt și studiul făcut de britanici. Astea sunt informații de presă. Mi-am permis o corectură pe care am făcut-o și Ager Press-ului, iar Hot News a preluat greșit de la Ager Press. Dă-mi 5-2. Mare atenție că știrea e foarte importantă, o să o comenteze imediat Beatrice Mahler. Știți foarte bine, oameni buni, până vine știrea, dă-mă pe mine până vine știrea. Oameni buni, imediat, la 3, da, oameni buni. Rapelul înseamnă a doua doză de vaccin. Ai făcut vaccinul 1, după 21 de zile în cazul Pfizer-BioNTech, trebuie să vină rapelul. Cercetătorii britanici au spus așa, dom'le, pentru un om sănătos, și slavă Domnului, majoritatea sunt oameni sănătoși, întârzierea a celei de-a doua doze de vaccin nu înseamnă scăderea, cum se cheamă, eficienței. Tot peste 90 rămâne. Mare atenție, la bolnavii de cancer, uitați-vă, acesta este studiul, nu, asta nu e presă, ăsta este studiul făcut de King's College din Londra, din Londra. Da, London. Zice așa, delaying second vaccine dose leaves cancer, lasă pacienții de cancer vulnerabili virusului. Și dacă vreți, vă dau și procentele. În loc să aibă peste 90%, 95% după rapel, chiar dacă e bolnav oncologic, îi scade la 43%. Atenție mare, nu-i spun asta colonelului Gheorghiță, spun asta românilor, aparținătorilor bolnavilor de cancer, o să-l avem imediat și pe Cezar Irimia. Aveți, repet, știrea aceasta pe care, Beatrice, te rog să o comentezi. Pot să vorbesc, da? Deci, pot să spun că în România nu avem de ce să ne facem emoții în acest sens, pentru că în România prospectul vaccinului este respectat. Adică rapelul se face în momentul indicat de producător. Și asta protejează pacientul. Dacă e să analizăm lucrurile, ele sunt respectate întocmai. La pacientul oncologic lucrurile sunt un pic mai dificile și nuanțarea trebuie să plece din cabinetul medicului oncolog către fiecare pacient în parte, pentru că pacientul oncologic are diverse etape de evoluție a bolii și diverse etape în care se aplică un anumit tip de tratament. În funcție de acest moment se alege cel mai bun moment pentru a primi prima și a doua doză de vaccin și nu mă refer aici doar la vaccinarea împotriva COVID, ci la toate tipurile de vaccin. Da, Beatrice, repet, și eu, dacă îmi permiți, în România, ceea ce Pfizer-ul ca producător a recomandat tuturor celor implicați în campanie de vaccinare, este respectat. Asta spune doamna Mahler. Și verificările pe care le-am făcut și eu astăzi, înainte de a intra în direct la cei care se ocupă, la echipa colonelului Gheorghiță, spune exact același lucru. Nu avem întârzieri la Pfizer, sunt calculate rezervele de doze
Pfizer, Moderna și așa mai departe, dar aici vorbim de vaccinul Pfizer, nu există decât nesemnificative sunt cazurile în care s-a întârziat un pic peste și nu în cazul bolnavilor onco, adică nu în cazul celor care au diagnostic de cancer, indiferent de forma acestei boli nenorocite. L-avem pe domnul Irimia? Bună ziua, Cezar! Bună ziua ție și tuturor telespectatorilor tăi. Cezar, ai urmărit emisiunea, ai văzut care este știrea. Britanicii spun așa, să nu se întârzie în cazul bolnavilor de cancer rapelul vaccinului cu Pfizer, pentru că scade dramatic eficiența per total a campaniei de vaccinare, adică a celor două doze. Doza de început și rapelul. Întrebare. Monitorizați voi, liderii asociației, aveți semnale de la bolnavi onco, precum că nu sunt cazuri de genul ăsta, pentru că o eficiență de 90% e una, iar o eficiență de 43-45%, cum arată studiul britanic, e deja alta, e la jumate. Tudor, știi bine că sunt un critic al sistemului, dar de data aceasta nu am ce să critic. Pentru că vaccinarea a decurs conform programărilor, iar pacienții cu cancer, culmea, au răspuns foarte bine la vaccinare. Deci încărcătura virală de anticorpi a răspuns foarte bine la acești pacienți. Chiar eu, pacient cu cancer, am o încărcătură de 5.000. Deci o încărcătură foarte bună și chiar aceasta, și mă bucur, această campanie merge foarte bine. Vă reamintesc, stimați telespectatori, în prezența lui Cezar Irimia, liderul Asociației Bolnavilor de Cancer, și a doamnei Mahler, șefa Institutului de Pneumoftiziologie de la București, NASTA. Vă reamintesc care este știrea, mai dă și mie o dată știrea britanică, știrea originală, cea corectă, iată o aveți pe ecran, care spune că întârzierea celei de-a doua doze de vaccin BioNTech Pfizer poate, pentru bolnavul de cancer, să ducă la o vulnerabilizare prin scăderea încărcăturii imune. Adică nu trebuie ieșit din ceea ce prevede prospectul acestui vaccin. Și, după cum ați auzit pe Cezar Irimia, și îi mulțumesc foarte mult pentru intervenție, la acest capitol campania lui Gheorghiță, campania colonelului Gheorghiță a fost impecabilă, nici un bolnav de cancer nu a fost nevoit să suporte o întârziere la rapel, la cea de-a doua doză, în așa fel încât imunitatea să-i fie scăzută. Beatriz, dacă ai vreo informație de ultimă oră, acum e momentul să ne-o dai. Mi-aș dori din tot sufletul ca pacienții care au simptomatologie respiratorie și care... Rămâi un pic la telefon, că nu vreau să depășim, mă bate în cască, mă bat cei de la MCR, trebuie să luăm publicitate, revenim după 2-3 minute.